Salutare, eu sunt Alex și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o discutăm despre Plutonier. Într-o lume post-apocaliptică, în această lume, fiecare individ are un număr înscriptat pe corp, numit control, care reprezintă o statistică importantă din viața lor, cum ar fi număr de pași făcuți, nivel de noroc sau chiar număr de ani rămași de trăit. Protagonista noastră, Hina, este determinată să își deplinească promisiunea făcută mamei sale și să găsească o ființă misterioasă cunoscută sub numele de Lumina Stelei. Pe drumul său, Hina se alătură unei echipe diverse de luptători și aventurieri, fiecare cu propriile sale secrete și motive pentru a călători împreună. Ei se confruntă cu provocări periculoase și descoperă secrete întunecate despre lumea în care trăiesc. Cu acțiune pline de suspans, momente emoționate și dezvăluiri surprinzătoare. Se dezvăluie pe măsură ce Hina și echipa ei se aventurează mai departe în lumea post-apocaliptică. Plin de pericole și mistere, pe măsură ce călătoresc, ei se confruntă cu provocări în ce mai mari și descoperă secrete întunecate despre contoare și despre adevărul lor original. Echipa se angajează în bătălii impresionante și se aliază cu alți rebeli și luptă pentru a se opune tiraniei și nedreptății din lumea lor. Între timp, legătura între membrii echipei devine mai puternice, iar ei încep să înțeleagă mai mult unii pe ceilalți și să sprijine reciproc în căutarea lor pentru a-și găsi lumina stelei și pentru a-și îndeplini propriile lor destine. Pe măsură ce se apropie de adevărul despre lumea stelei și despre secretele ascunse ale contoarelor, personajele sunt forțate să se confrunte cu alegeri dificile și să-și testeze limitele în lupta pentru justiția și libertate. În cele din urmă, adevărul despre lumea lor și despre ei înșiși încep să iasă la iveală, iar echipa trebuie să își concentreze toate eforturile pentru a înfrunta amenințările care se profilează în calea lor. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați un like, un subscribe și un comentariu cu anime-ul vostru preferat care doriți să mai discutăm.